ca și în alte dăți și a pregătit cojocul de zăpadă și a pornit spre meleagurile noastre. Sufra adânc și mergea cu pașii mari să nu întârzie cumva. Pe la răscruși de drum se mai oprea să se odihnească, aproape îmbătrânită de călătoriile pe care le făcuse din veacuri și veacuri, din moși strămoși. Iarna a țesut o ie, numai fir și broderie, n-avea ață, n-avea ac și n-avea model pe plac. N-avea niciun fir de ei, însă înceapă lucrul puțin. Pe sub pomi strânsă covrig, iarna tremura de frig. Ce să facă? Ce să facă? Un să stea în piata iarnă târtâia. A făcut atunci un caier, adunând fulgii din aer și i-a strâns o săptămână, răsucind darță și ână. Borangic s-a evit ca din nimic, fire albe mii și mii, peste codri și câmpii, fire risipite în vânt, fluturând peste pământ. S-a întins în zare, în zare, pânzele strălucitoare și apoi l-a brodat pe toate 4 zile încheiate. Venit iarna, pământul e înghețat, păsările sunt plecate, simțe fugicat. A venit iarna, codruiată e gol, liniștită e grădina, sub căderea fulgilor. Iarna noastră argintie, iar drumul argintiu și el, în pragul casei un cățel, se ies la dedeluș mândie. Începe peste țara mea, tot un an se îmbracă, pomneau cărciuri de nea și de promoroacă. Casele de zahăr par, orică în par se frișcă, câmpul tot e dat cu vareul, nu se mișcă. Ninge în țara mea frumos ca în nicio țară, de pe deal pornește în jos prima sănioară. Nevada seara stă în ograda mea, îmbrăcat într-un palton de nea. Ninge tare și îmi vine să-l adăpostesc la mine, în nămeți și ger să nu mai stea. Însă mama mă convinge că e fericit când ninge și țin de urât fulgii de nea, dar la foc haina-i drăguță, s-ar preface într-o bărtuță, căci intrusul din ograda mea nu-i decât un omuleț de nea. Pe deal petrecerea e întoi, în pui de breac, în haină groasă, la joacă s-ar porni cu noi. Dar vezi, părinții săi nu-l lasă. Un brăduț a coborât din munte și nu știu cum la noi a poposit. Berdeală și podoave multe, multe, cu dralea îndăruit de bun venit. Vârful ostea de aur se ridică și un moș Crăciun cu barba până la râu, iar anul nou o veveriță mică pe o sanie cu epuraș în frâu. Pe o cetină mustață, ușarată, veni din vas motanul năzăvan. De braț frumos cântăm cu toți deodată și iată, a crescut cu un cunan. Yeah.
fereastră să se uite cum coboară printr-o iarnă uriaș, Moș Crăciun cu nepurnaș. Bravo. Nu mă lasă nioară. Bravo! Moș Crăciune, te-aș ruga, de-o să vii prin aoagă, tu să nu mă ocolești și la geamul meu s-o pesti. Amat la sălioală, pregătit am pentru el niște fânci și zăhăleli. Dacă vrei pe coș să vii, moșule, atent să fii, să n-alunești, să nu cască și Crăciunul-i numai. Te aștept cu bradul împodobit și de cumva am adormit, tu citi vei în scrisoare cât te iubesc eu de tare. Cerului și întreabă supărată, unde stelele de sus? Ziua, oamenii nu ne văd, trebuie să vină noaptea ca noi să strălucim, avem atâtea de povestit. Să strălucim cât putem noi de bine, oamenii se uită la noi. Să le vorbim. Haideți!
Oamenii ne-au dat un nume, Carul Mare. Noi să ajungem întotdeauna împreună, sunt în o constelație. Noi, oamenii ne-au dat un nume, Carul Mare. Să le vorbim. Noi suntem vizibile tot timpul anului. Este una din cele 88 de constelații. Știți cine ne-a creat? Ascultați! Cine a creat stelele? Pe ce? Stelele! Stelele! Cine a creat stelele? Pe ce? Tatăl Dumnezeu! Cine a creat pe noi, pe toți? Pe noi, pe toți! Pe noi, pe toți! Cine a creat pe noi, pe toți? Și a venit acolo, aici jos, pe pământ, pe planeta albastră. Dar de ce s-a dus acolo? Pentru că acolo locuiesc oamenii. Tu nu știi că Dumnezeu iubește oamenii? Mi-ar fi plăcut să vină la mine, dați-mi voie să mă prezint. Eu sunt cel mai strălucitor în afară de soare și lună. Eu sunt Luceafărul. N-ai fost tu cel mai strălucitor. După câte știm, a existat o stea mult mai strălucitoare decât tine. Ea e steaua. Știi, eu am fost doar un ghid. Dumnezeu mi-a dat poruncă să strălucesc foarte tare, ca pe pământ oamenii să știe că se naște un rege. Așa este, noi am văzut tot. Acum 2000 de ani s-a întâmplat asta. Eu zic să sclipim și să ne amintim. Noi vă vom spune, împlinirea sfântă a spuselor profeților de mulți, ce peste tot pe oameni încântă, căci pe pământ Mesia s-a născut. Trăia în Nazaret, în Galileea, printre fecioare una prea frumoasă. Acea ființă se numea Maria și ea era de Dumnezeu aleasă. Maria, tânără neprihănită, frumoasă floare rană din grădin, ființă pașnică și prea iubită ca apele din sfintele fântâni. Era logodnică a unui June, neprihănit și tânăr și frumos. Era tâmpără, cum Biblia ne spune, și pentru Domnul Sfânt un credincios. Dar într-o zi a anului senină, când în suspine blânde se ruga, cu fața lacră și de pace plină, zărește un înger care strălucea. Oh, nu te teme, cea de pace plină, căci Dumnezeu te-a voluit în har, cu viața binecuvântată lină, printre femei tu ești arginturar. Eliberează dara ta, inimă să alunece sfinte părtăși și Maria, tu te... Astăzi vei fi mamă, tu vei aduce lumii bucurii. Înaintea să-mi cânt pe cale, că spinii toți sunt flori de dor, sunt stropea dragoste prin care vei naște un mântuitor. Din Duhul Sfânt, el se va naște și vei pune numele Iisus.
Eu nu cunosc acesta tate, dar facă-mi se după cum ai spus. Se duse mai târziu în drumeție cu Iosif, ce-o îngrija cu sfânt respect. Mergeau la Betlehem să se înscrie urmândă lui Cezar August proiect. Călătorirea a stănit pe loc când a copilărit Iosif în cetate, venise timpul Mariei să nască pe copil. Neavând la han un spațiu cald, un loc de poposire, un locaj, Maria a născut și într-un graj, în chiesle îl puse pe copil gingaș. Atunci se împlinise o profeție. Tu, Betleeme, nu ești neînsemnat că își vei aduce lumii bucurie, un domnitor al păcii împărat. Yeah.
ce sublime melodii cântară, ce duioșie au adus, cât foc, când noaptea rece în seminară, țâșnise dimineața în acel loc. Păstorii neștiind ce se întâmplă, de este adevăr sau este vis, și au plecat pe iarbă, a lor tâmplă, și căutam un loc de ascunziș. Să nu vă temeți, căci vă duc o bună veste. Azi în Iudeea, în fașă, stă un prunc ce din Fecioară Sfântă este. Păstorii au pornit apoi spre locul care ducea la Saulul vestit și fiecare vrut să vadă pruncul ce s-a născut și ce l-am veselit. În graba lor ajunseră la locul în care se afla acel copil. Coiuțeala mare văzând pruncul în genunchiar în fața lui umil. Ce frumos și bând, el stă în iesle și nici nu-i pasă de venirea lor. El a venit aici aducă pace și bucurie sfântă tuturor. Cu drag ne spuse mama, ți-l născuse, că ți-e trimis de tată credință. Apoi flăcăul de la turmă spuse cu glasul plin de tremur și sfios. Copile sfânt al cerurilor crin, iubirea am de astăzi, chipul tău duios, doresc să fim una pe deplin și în viață să am un sfânt folos. Cadoul meu este Smina.
va muri și prin moartea lui el va salva pe oameni. Profeția se va împlini peste ani de zile, nu acum. Cu toată vorba asta, să nu uităm că se lasă seara. Uite, a apărut deja steaua, lasă-te uimit de strălucirea unei stele, să pornim la drum! Casă și în dânsa pruncul cel promis. Dormea micuțu-n paie calde, nebănâncă viața sa, va fi o întreagă dăruire, o dopurtând cu nuna grea. Plecând genunchiul la pământ, îi puse înainte atât de multe daruri scumpe, aur și smirnă și tămâie și lacrimi și ofrande sfinte, însă nimic din ce primise nu a putut să adune în parte lumina, pacea și iubirea. Un tată, un duc, un sfânt și o taină numite simplu veșnicie. Bravo! De-a lungul timpului, oamenii deștepți l-au tot căutat pe Iisus și l-au găsit. De atunci au fost cu adevărat fericiți. La primul Crăciun, oamenii au primit cel mai important cadou. Dumnezeu i l-a trimis pe Iisus chiar aici, pe pământ. Cine crede în el poate ajunge dincolo de stele. Cei înțelepți vor străluci ca strălucirea cerului și cei ce vor învăța pe mulți să umble fără greșel vor străluci ca stelele. În veac și în veci de veci, Iisus e cel mai mare dar. Fii deștept, găsește-l pe Iisus. El e cel mai mare cadou pentru tine. E trimis din cer special pentru tine. Ia la casă. Încape la fix în inima ta. Ai o stea, ridic-o, fii și tu o stea în familia ta. A sosit Crăciunul. O, ce bucurie! Pune aduci Iisuse, har și veselie. Luca Tudor. Cosmin. Ce frumos e bradul, ce frumos e tot. O, ce bucurie, parcă nu mai pot. Noi avem hăinuțe calde și frumoase, jucării și pâine ca să călduroase. Nici măicuță bună, nici hainuță
seara bună, Tu, Iisuse, mie, ca să împart cu cei săraci marea bucurie. Tata face astfel orice sărbătoare, n-a mai plânge nimeni că e sărac și n-are. Avem un mesaj pentru toți copiii. Iisus se ascultă vorba și scrisă în cartea lui, copilul meu ascultă, turele să nu spui. El îți privește pașii și numără mereu, copilul meu ascultă, să fugi de orice rău. Iisus vede gândul și îngerașul tău, copilul meu ascultă, să nu gândești un rău. Din an în an s-o sens la noi, la geam cum o să ajun. E zil cumplit și drumul e greu, dar de obicei slăbun. E sărbătoare și joc în casa mea acum. Dar nu uita, când ești voios, rămâne să fii bun.